faci, mami? Ai pornit după mine. Ia vine, mami, stia. Așa a arătat momentul întâlnirii dintre această cățelușă și voluntarii de la Save Our Pods, după ce padocul în care este adăpostită a rămas blocat timp de 2 zile din cauza codului roșu de viscol și ninsori. De 2 zile nu am reușit să ajungem la căței, doar îngrijitorii care se ocupă de curățenia și hrănirea lor au făcut mari eforturi să ajungă să le ofere strictul necesar, iar astăzi ne chinuim de dimineață să dezăpezim toate țarcurile care au zăpadă de aproape 1 metru și muncim ca să reușim să scoatem căței care ne așteaptă nerăbdători să iasă o leacă afară să ia o gură de aer curat. După 2 zile de ninsori abundente, voluntarii asociației Save Our Pods au ajuns la padocul amenajat în satul Poieni, unde sunt peste 100 de câini fără stăpân. Zilele acestea ne-au prins foarte nepregătiți, să zicem așa. Din păcate, am fost înzăpeziți, iar căței acum au nevoie de noi, mai mult ca oricând. Acum încercăm să ducem niște mâncare spre adăpost. Pentru a avea grijă de toate aceste patrupede fără stăpân, voluntarii asociației au nevoie de multe resurse și organizează în perioada următoare un târg caritabil într-un centru comercial din Iași. Așa că dacă doriți să ajutați și dumneavoastră animalele noastre, care le salvăm de pe străzi și din condiții oribile, puteți merge în weekend la târgul caritabil de la Carrefour Felicia, sâmbătă și duminică, între orele 10 și 19, unde voluntarii noștri au pregătit multe, multe cadouri drăguțe și bănuții strânși din vânzarea lor vor veni în ajutor animăluțelor. Voluntarii asociației au pregătit cadouri și decorațiuni handmade, jucării și rochițe croșetate, ornamente din licheni, 3 stuțe pictate, căni decorate și alte surprize. Adăpostul pentru animale este amenajat în satul Poieni și adăpostește peste 100 de câini și peste 12 pisici găsite pe străzi. Cei care își doresc să ajute pot dona în conturile afișate pe ecran.